Deși au existat mai multe tentative nereușite pentru implementarea unei taxe auto sau taxe de poluare pe teritoriul României, cea mai nouă inițiativă vine de la Bruxelles și este aproape imposibil să-i fie contestată legalitatea. România ar putea plăti o nouă taxă pe carburanți. De data aceasta, birul este luat în discuție chiar de liderii Uniunii Europene la Bruxelles. Noua taxă ar putea fi suprapusă peste prețurile deja enorme de la pompă. În ultimul deceniu, românii au plătit taxă de primă înmatriculare, taxă de poluare, timbru de mediu și nu numai. Acelea au fost anulate între timp, dar sunt șanse mari să fie înlocuite cu una nouă, conform datelor oferite de Ministrul Mediului în conformitate cu recomandările Comisiei Europene. Va mai fi introdusă o nouă taxă, așa se anunță. Bine, nu e. Scumpii carburanțe și salariile așa sunt. Cât plăteați înainte pentru un plin? Păi, eu nu am mașină, are fiul meu, dar oricum era mai ieftin. De cât este acum? De cât este acum. Asta. Deci n-ați fi de acord să se introducă? Nu sunt de acord. Nu sunt de acord. Aș fi de acord să mărească și salariile. Și apoi să facă scumpire, dar e prima dată scumpire și după aia, dacă mai măresc, pentru mărie nu mai sunt bani. Ministrii Europenei Mediului reuniți în Slovenia au discutat despre reducerea emisiilor de dioxid de carbon cu până la 55% până în 2030. La nivel european se discută despre introducerea unei taxe pe carburanți, tocmai pentru a descuraja transportul care nu este verde. Lângă scumpirile ce sunt deja în vigoare, s-ar putea introduce o nouă taxă. Ce părere aveți? S-o pună pe toată. Taxa de poluare pe toată să le bage. Ia banii de la oameni. Există mai multe motive pentru scumpirea carburanților, creșterea prețului petrolului la nivel mondial, al doilea este legat de actualizarea acciziei, iar ultimul se referă la deprecierea leului față de euro și dolar. Foarte bine, să o facă 6 lei, că... Da. Pe lângă scumpirile care sunt deja în vigoare, se vorbește că s-ar mai adăuga încă o taxă. Sunteți de acord? Da, păi le așteptăm și pe celelalte. Da. Nu știu, nu știu de acord. În care salariile sunt cum sunt, nu? Da. E de acord să vină și pandemia, lumea, altă repriză. Un al patrulea factor ține de sezonul concediilor, când oferta se mărește, mai ales că s-a suprapus cu eliminarea restricțiilor legate de pandemie.